zodii care se vor căsători în anul 2024. Gemenii, maestrii comunicării, se bucură de un răsfăț în 2024. Dacă ai făcut schimb de glume intelectuale și conversații spirituale cu partenerul tău, astrele prevestesc o uniune romantică în viitorul apropiat. Partenerul tău te-ar putea cere în căsătorie în orice moment dacă ai sufletul deschis. Berbec, cunoscuți pentru spiritul lor de aventură, urmează să deschidă un nou drum al iubirii în 2024. Anul acesta este momentul să faci marele pas și să-ți mărturisești sentimentele partenerului tău. În curând vei avea parte de familia la care visai încă de când erai copil. Balanțele, căutătorii de echilibru și armonie, urmează să găsească dragostea în 2024. Dacă ați așteptat cu răbdare momentul potrivit